Salutare! Am revenit cu un nou material video despre panouri fotovoltaice. Sunt cu Lucian. Salutare, Lucian! Salut! După cum vedeți, noi ne-am făcut foarte confortabil aici. Ce aici? Aici e zona de training center. La marginea Bucureștiului avem un spațiu închiriat unde am amenajat o clădire care poate să susțină undeva până la 40 de participanți. Unde trainuim distribuitorii sau instalatorii noștri pentru a putea folosi echipamentele Victron. Eu am văzut foarte multe jucării aici. În spatele nostru e un banc de lucru, să-i spunem, nu? Sau cum aș putea să-i spunem? Da, un sistem de test. Nu? Da, sunt niște sisteme de test în spatele nostru. Practic putem simula aici cam orice fel de aplicație. Monofazată, trifazată, conectată la grid, deconectată. Avem acolo zona de automotive unde putem simula sisteme care sunt întâlnite pe ambulanțe sau mașini de poliție sau iartă. Aveți echipamente instalate pe... Da. Iar în spatele nostru aici e un sistem trifazat, nu? Cel de aici e un sistem trifazat, bine, cu invertoare micuțe, cu invertoare de 800 de W, câte unul de 800 pe fiecare fază. Și asta e un proiect interesant, de un soi de DIY așa, pentru cineva care vrea să-și facă un sistem independent la vreo căbănuță undeva. Ideea este că aceeași configurație o ai și la un sistem mare și la un sistem mic. Setup-ul este perfect identic, doar dimensiunea echipamentelor diferă, dar ca și mod de configurare, ca și mod de conectare, e fix același lucru. Și noi de asta l-am făcut. Era incomod să punem mai echipamentele aici, mai ales în timpul prezentărilor, să le înlocuim, să le programăm. Deci aici avem tot ce este necesar ca să facem orice fel de experiment. Astăzi o să discutăm, noi am zis că facem o serie de materiale video, la fel ca secțiunea de comentarii rămâne deschisă. Cine vrea să pună o întrebare, să o pună în comentarii și o să facem video pe fiecare punct în parte. Da. Acum o să discutăm despre panourile fotovoltaice. Am primit de multe ori întrebarea: care panouri sunt mai bune? Monocristaline sau policristaline? De obicei asta e, să zicem, cea mai întâlnită principală întrebare. Că sunt mai multe tipuri de panouri, am discutat noi înainte, asta e partea a doua, dar între mono și policristaline era cea mai mare bătălie. Dar voi ați făcut o chestie interesantă. Am făcut un test, e chiar la mine pe casă. Folosim 4 tipuri de panouri așezate perfect identic. Există chiar un filmuleț de prezentare cu instalarea lor. Poate pui un link. Da, punem link în comentarii cu el. Și sunt 4 tipuri de panouri. Avem monocristalin, policristalin, split cell și PERC. Nu sunt toate de la Victron, dar nu asta era ideea, că și dacă erau și dacă nu erau, era același lucru. E vorba de a compara tehnologia una cu alta. Exact, asta era interesant. Și testul rulează de pe data de 9 martie 2020. O să vă las link-ul în comentarii și noi vedem aici toate datele la data la care noi filmăm. Să vedeți și ora. Ai dată, oră, data instalării? Da, asta e data instalării. De atunci merge sistemul ăsta. Din 2020, 9/3. Și este pe site-ul victronenergy.com, pe site-ul global. Pe site-ul global, pe victronenergy.com, în partea de sus e un buton albastru, scrie Field Test PV Module. Sunt colțul din stânga sus. Da. Și dacă dați click pe el, o să vă arate cele 4 tipuri de panouri. Cu temperatura... Da, în partea stângă avem niște statistici generale pe întreg sistemul, adică temperatura ambientală. Uite, acum sunt 32 de grade ambiental și 52 de grade la suprafața panoului. A doua temperatură e temperatura panoului. Am ales să-l monitorizăm pe cel monocristalin, care e suprafața cea mai neagră și ar fi cel mai încis dintre toate. Restul probabil că sunt un pic mai reci. Dar am zis să avem temperatura cea mai ridicată. Apoi mai jos e viteza vântului, radiația solară, măsurată în wați pe metru pătrat, avem un senzor de radiație și ultima informație e poziția pe glob a sistemului. Îmi place că e în România testul. Sunt așa și eu mândru un pic că văd că testul ăsta se face în România. Da. Acum la monocristalin. Și apoi avem la fiecare în parte producția instantanee și energia totală produsă de când a început testul până în prezent. Perfect. La momentul în care noi filmăm acum, sistemul produce 2056 de W. Monocristalinul. Deci, stringul monocristalin produce 2056, stringul policristalin produce 1945. În momentul ăsta. Iar de la început au produs 7473 monocristalin și 7418 kWh policristalin. Diferențele sunt foarte mici. Foarte, foarte mici, ținând cont că vorbim de 2 ani și ceva de când. S-ar putea să stricăm multe thread-uri din astea, multe forumuri sau comentarii, pentru că erau dezbateri foarte mari. Eu am văzut niște comentarii kilometrice în care fiecare susținea o tehnologie sau alta. Nu, monocristalinul e cel mai tare. Nici eu nu aveam răspunsul clar.
Da, De fiecare dată când cineva mă întreba care e mai bun, tot timpul aveam o reticență în a spune ăla sau ălălalt. Pentru că nu eram sigur și de asta am vrut să facem testul să-l ducem mai departe. Mi se pare un super test și voi l-ați dus mai departe, deci nu doar monocristalin și policristalin, avem și split cell. Aici tehnologia am înțeles că sunt mai împărțite, nu mai ar fi mai... Split cell, da, celula este împărțită mai încă o legătură, să zicem. Da, un contact pe celula respectivă pentru a culege mult mai bine energia, să fie pierdele cât mai mici. Și asta e interesant. Deci la momentul de față... Split cell produce 2094 față de 2056 pe mono și 1945. Putem spune cel mai mult. Da. Dar diferența este de un LED, ca să spunem așa. Sau, nu, chiar sunt 30-40 de W. 30-40 de W, da. Exact. La 2500 putere instalată. Da? Deci dacă te uiți la fiecare putere instalată e 2500 de W. Deci în spate voi aveți exact același echipament. Deci fiecare string totul este perfect identic. În filmul pe care o să-l atașez sunt prezentate panourile, 4 încărcătoare solare identice, toate conectate în același sistem care injectează în rețea. Bun. Deci niciodată nu poate să ajungă bateria să zicem că nu mai încarcă unul sau altul fiindcă bateria e plină. Absolut toată energia se duce în rețea. Da. Și ultimul, tehnologia PERC, să zicem ultima apărută, vedem că este tot pe la... 2069 are în prezent. Deci, și ca și total are 7653 de kWh produși. Hai să le zic pe toate. Deci mono are 7473, poly 7418, split cell 7700, aici e un pic de diferență, 7728 și PERC 7653 de kWh produși în 2 ani și ceva. Da, asta arată, după ce m-am uitat pe test, deci puteți să vă uitați și voi pe test la diferite... și asta e foarte interesant, o să răspund la multe întrebări. Da. Vă puteți uita pe sistem să vedeți și cât produce dimineața, și cât produce la prânz, și cât produce seara, și așa mai departe. Și cât produce iarna, și cât produce vara, fiindcă testul o să rămână funcțional de acum încolo. Exact. Și o să vezi momente în care poate unul care e mai prost acum o să fie cel mai bun, nu știu, poate iarna, sau invers. Unul care e cel mai prost iarna o să fie cel mai bun vara. Pentru că unele tehnologii spun că scot mai bine iarna, altele mai bine vara, dar dacă ne uităm, după 2 ani de zile, la noi aici se echilibrează. Situația, să zicem, în Spania s-ar putea să fie alta, sau în Olanda, sau într-o țară o țară mai ignorată. Exact. La noi aici situația este... Și eu te-am întrebat, după ce am văzut rezultatele testului, l-am sunat pe Lucian și am întrebat, deci practic poți să iau orice fel de panou. Da. Și tu ai zis, bine, orice fel de panou de la o firmă... Da, să fie un brand. Să fie un brand, adică nu chiar orice fel de panou pe care îl găsesc pe AliExpress poate să scoată... Dacă faci o căutare o să vezi o grămadă de poze cu panouri care s-au exfoliat pe partea din spate sau la care a intrat umezeala între straturi și se vede așa ca o... Există multe de genul ăsta. Deci asta e și o calitate a construcției. Deci noi presupunem acum că panourile pe care le cumperi sunt construite bine de o companie... Comparăm doar tehnologiile. Doar tehnologiile, exact. Nu comparăm diferite branduri. Asta nu o să facem niciodată. Adică dacă ții un panou monocristalin de slabă calitate sau PERC de slabă calitate, s-ar putea să obții cu 30% mai puțin, poate, cine știe, sau să ai nu știu ce probleme tehnice. Exact. Dar ca tehnologie, diferența e foarte mică. Și tu ai spus că vreți să mai adăugați un experiment. Depinde acum, depinde când vă uitați la video ăsta, dacă vă uitați foarte curând, nu o să vedeți experimentul, dar dacă vă uitați mai târziu pe site-ul Victron, o să mai vedeți un experiment. Da, foarte curând, nu știu cât o să dureze, deja am instalat încă niște stringuri pe structură DDOM și avem orientare est-vest. Și scopul o să fie să comparăm aceeași putere instalată est-vest versus sud. Și deci să fie din aceeași putere împărțită egal est-vest versus sud. Da. Și ca și tehnologia am ales tot split cell, fiindcă au avut rezultatul cel mai bun în testul ăsta și vor fi panouri split cell orientate est-vest versus split cell-ul pe care l-avem deja, care e orientat sudic. Și split cell-ul se comportă și bine la o umbră din ce s-ar putea să... Nu e cazul acolo, adică nu avem probleme de umbrire unde sunt instalate. Mă gândesc că între soarele după o parte pe alta, pe est-vest, s-ar putea anumite porțiuni să fie umbrite și atunci... Nu e cazul. Nu e cazul. Vezi, deja avem tot felul de discuții, fiecare și imaginează ceva, dar până când nu faci testul real,
Dar anumiți clienți pot avea situații de genul ăsta și poate și ăsta ar fi un test interesant de văzut exact cum se comportă unele tehnologii în caz de umbrire parțială sau totală versus celelalte. Și ăsta ar fi un test interesant și poate să-l facem. Mă gândeam la fiecare string de panouri să ai pus câte un copăcel din simulat în copăcel și când trece soarele umbrește egal toate stringurile la fel și atunci îți dai seama. Dar ne ducem departe. Dar o să puteți vedea ce înseamnă și diferența între orientare sud, care aș spune eu că e perfectă, sau poate că nu, cine știe, versus sau est, poate că nu. sau poate eu că zic nu. Să mai stăm, părerea, versus est-vest. Nord n-are sens, e clar. Pe nord e clar că producția va fi mai mică. Clar, va fi mai mică, indiscutabil. Acolo nu e un test. Eu sunt curios, pentru că pe sud ar trebui să fie un grafic, cum îmi arată și mie acasă, cu un spike din ăsta la prânz. Celălalt ar trebui să se ridice și să rămână relativ constant. Pe testul acela avem două chargere. Unul se ocupă doar de est, unul se ocupă doar de vest. Și va trebui să însumăm producția la cele două și să o comparăm cu sud. Ok, da. Putem să controlăm practic fiecare zonă în parte. Nu le avem amestecate, să fie est și vest puse pe același încărcător solar, pe același MPPT. Da. Fiecare este separat pentru a extrage maximul de energie din fiecare. Da. Super. Eu cred că la întrebarea care panouri sunt mai bune, monocristaline, policristaline, split cell, PERC și așa mai departe, am răspuns cu experimentul ăsta. Da. Pe site informația este prezentată foarte clar. O să vedeți acolo că se va adăuga și experimentul cu est, vest și sud. O să mai vorbim și despre el, chiar sunt curios. Poate să ne vedem și atunci când îl lansăm sau la câteva zile măcar să avem ceva informații adunate. Dacă voi aveți întrebări despre tehnologie, despre panouri și așa mai departe, lăsați-le în comentarii, dar la fel ar ajuta să lăsați și întrebările voastre legate de alte subiecte cu panouri, invertoare și așa mai departe. Ce ține de energie regenerabilă, pentru că toate informațiile astea vor sta la baza următoarelor materiale video pe care o să le facem. Acumulatori, invertoare. Am primit, de exemplu, despre bateriile cu litiu. E o chestie interesantă. Să vedem care e diferența. Plumb, litiu, gel și așa mai departe. Adică să le luăm pe rând pe toate. Da. Bun, cam asta este. Îți mulțumesc încă o dată pentru timpul acordat. Așa. Păi o să continuăm. O să continuăm. Problemă. Da, mulțumesc pentru timp și cam asta este. Dacă v-ați uitat până la final, eu vă mulțumesc și până data viitoare vă spun numai bine. La revedere! La revedere!